Începem prin a găti sfecla. Vom fierbe la aburi aproximativ 700 de grame de sfeclă crudă. Folosim o sită specială pentru fiert la aburi. Procesul durează 30-40 de minute în funcție de mărimea sfeclei. Pentru a verifica dacă este gata, înfingem o furculiță sau un cuțit subțire. Dacă intră ușor, sfecla este fiartă. Între timp pregătim usturoiul copt. Tăiem vârful căpățânii de usturoi. Adăugăm un praf de sare și o linguriță de ulei de măsline. Îl împachetăm în hârtie de copt, apoi în staniol și îl coacem fie în air fryer la 180 de grade Celsius timp de 15-20 de minute, fie în cuptor la 200 de grade Celsius timp de 35 de minute. Când sfecla este fiartă, o scoatem pe o farfurie și o lăsăm să se răcească puțin. Dacă preferați, sfecla poate fi și coaptă la cuptor. Se spală bine, se împachetează în hârtie de copt și folie de aluminiu și se coace la 200 de grade Celsius timp de 45-60 de minute până devine fragedă. Curățăm sfecla de coajă. Este recomandat să folosim mănuși pentru a evita pătarea mâinilor. Pe lângă culoarea vibrantă, sfecla este o adevărată comoară nutrițională. Conține antioxidanți puternici, fibre, vitamine și minerale esențiale pentru sănătatea organismului. Dăm sfecla prin răzătoarea mare. Consumul regulat de sfeclă ajută la îmbunătățirea circulației sângelui și la reducerea tensiunii arteriale. De asemenea, sfecla susține detoxifierea ficatului și contribuie la sănătatea digestivă. Dumneavoastră cum o consumați de obicei? Care sunt rețetele dumneavoastră preferate cu sfeclă roșie? Adăugăm peste sfeclă usturoiul copt. Asezonăm cu un sfert de linguriță de piper negru măcinat și jumătate de linguriță de sare pentru început, apoi ajustăm după gust. Adăugăm 450 de grame de iaurt de soia. Dacă doriți să vedeți cum puteți pregăti iaurt vegetal acasă, click pe linkul din dreapta sus sau pe cel din descriere. Amestecăm bine. În funcție de cât de acru este iaurtul, ajustăm gustul cu câteva picături de zeamă de lămâie. În bucătăria turcească, meze reprezintă o selecție de aperitive servite înaintea mesei principale sau ca parte a unui festin variat. Aceste preparate includ salate, humus, legume gătite și iaurturi aromate, fiind menite să fie savurate încet, alături de pâine proaspătă sau lipii. Pe lângă gustul delicios, mezea aduce și o atmosferă prietenoasă la masă, fiind o ocazie de a împărtăși preparate cu cei dragi. Aceasta este varianta noastră de salată cu sfeclă și iaurt, o combinație sănătoasă și delicioasă, perfectă ca aperitiv sau garnitură. Dacă v-a plăcut această rețetă, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canalul Rețete Vegane cu Lina și să activați clopoțelul pentru a fi la curent cu noi rețete savuroase. Avem nevoie de 1 kg de ciuperci pleurotus. Aceste ciuperci sunt foarte savuroase și au o textură fermă. Le vom opări timp de 5-8 minute în apă clocotită pentru a elimina orice substanțe nedorite. Acest pas ajută la obținerea unei texturi mai fragede, mai ales dacă vrem să obținem o supă curată și cu un gust mai delicat. Însă, dacă preferați, puteți adăuga ciupercile direct în supă așa cum sunt, pentru o consistență mai fermă și un gust mai intens. Le transferăm într-un bol și le dăm deoparte să se răcească. Rețeta completă cu lista de ingrediente și modul de preparare îl găsiți în descrierea acestui video. Într-o oală mare adăugăm 2 linguri de ulei de măsline și încălzim la foc mic. Începem să adăugăm legumele. 200 de grame de ceapă tocată mărunt, 200 de grame de morcov tăiat în cuburi, 100 de grame de rădăcină de țelină, 50 de grame de păstârnac, 150 de grame de ardei roșu și 100 de grame de țelină apio. Asezonăm cu puțină sare, care va ajuta legumele să își elibereze sucurile și le face să se caramelizeze frumos.
Caramelizarea legumelor este esențială pentru a intensifica aromele supei, dându-i un gust mai bogat și mai complex. Acoperim oala cu un capac și lăsăm legumele să se călească la foc mic timp de 10-15 minute, amestecând ocazional. În acest timp, tocăm ciupercile în cuburi potrivite. Urmăriți rețete vegane cu Lina pentru și mai multe idei delicioase. Dacă vă place această rețetă, nu uitați să dați un like, să o distribuiți cu prietenii. Susținerea dumneavoastră mă ajută enorm să continui acest proiect și să creez rețete noi pentru dumneavoastră. După ce legumele s-au caramelizat și au căpătat o nuanță aurie, adăugăm ciupercile pleurotus tocate. Adăugăm sare după gust și amestecăm bine până când ciupercile sunt încorporate perfect cu legumele. Acum adăugăm 2-3 litri de apă sau supă de legume. Cantitatea de lichid poate fi ajustată în funcție de cât de densă doriți să fie supa. Dacă vreți o supă mai zemoasă, adăugați mai multă apă. Dacă preferați o supă mai densă, adăugați mai puțină apă. Lăsăm supa să fiarbă la foc mediu timp de 15-20 de minute până când legumele sunt fierte. În acest timp pregătim smântâna de caju. Este simplu. Hidratăm în apă fierbinte 120 de grame de caju. Îl lăsăm la hidratat pentru 10-15 minute. Adăugăm în blender cajuul hidratat. Mai adăugăm 2 linguri de drojdie inactivă și 300 de ml de apă. Blendăm foarte bine până obținem o consistență cremoasă. Această smântână de caju este perfectă pentru a adăuga o textură fină și cremoasă supei fără a folosi lactate, dar în loc de smântână de caju puteți folosi orice smântână vegetală preferați. După ce supa a fiert, adăugăm smântâna de caju în oală, amestecăm bine și lăsăm să dea un clocot. Tocăm mărunt o legătură de pătrunjel verde proaspăt. Adăugăm pătrunjelul tocat, amestecăm și oprim focul. Supa este gata! Servim supa cu usturoi ras și puțină zeamă de lămâie după gust. Dacă nu vă place usturoiul, puteți să o serviți și fără. În loc de zeamă de lămâie puteți adăuga oțet de mere. Serviți alături de un ardei iute pentru o notă picantă și alegeți varianta care vă place cel mai mult. Sper că v-a plăcut această rețetă de supă cu ciuperci pleurotus și legume. Este perfectă pentru o masă sănătoasă și plină de savoare. Găsiți rețeta completă în descrierea acestui video. Mulțumesc că ați fost alături de mine și nu uitați să vă abonați pentru mai multe rețete delicioase. Într-un bol amestecăm 320 de grame de făină integrală de grâu cu un praf de sare. Adăugăm 100 de ml de ulei de măsline, 15 ml de oțet de mere și 100 de ml de apă rece. Acest mix de ingrediente creează un aluat fraged, iar oțetul de mere ajută la obținerea unei texturi mai fine. Amestecăm ingredientele cu o furculiță și apoi frământăm aluatul doar cât să se omogenizeze. Este important să nu frământăm excesiv aluatul pentru crustă, deoarece acest lucru poate duce la o textură prea densă și tare.
Când frământăm prea mult, se dezvoltă prea mult glutenul, ceea ce face ca aluatul să devină mai dens. Scopul este să obținem o crustă ușor fragedă și crocantă, așa că trebuie doar să amestecăm ingredientele până când se încorporează complet, fără a insista prea mult. Astfel vom obține o crustă delicioasă și ușor sfărămicioasă, perfectă pentru tarta noastră. Înfășurăm aluatul în folie alimentară și lăsăm să se odihnească la frigider timp de 30 de minute. Să pregătim umplutura. Într-un bol adăugăm 200 de grame de făină de năut, 2 linguri de pudră de tapioca, 3 linguri de drojdie inactivă, o linguriță de usturoi pudră, o linguriță de ceapă pudră, o linguriță de turmeric, jumătate de linguriță de piper negru măcinat, jumătate de linguriță de fulgi de chili, jumătate de linguriță de sare, jumătate de linguriță de sare neagră calanamac și 350 de ml de apă. Amestecăm bine cu un tel, astfel încât să obținem o compoziție cremoasă fără cocoloașe. Vom lăsa acest amestec să stea 20-30 de minute, timp în care ingredientele se hidratează, iar aromele se combină armonios. Între timp pregătim legumele. Feliem subțire o ceapă mare. Într-o tigaie încinsă adăugăm o lingură de ulei de măsline și punem ceapa la călit. Tăiem 3 dovlecei zucchini în felii subțiri de aproximativ 2-3 mm. Adăugăm dovlecei în tigaie și îi vom căli timp de 5-7 minute la foc mediu. Legumele ar trebui să se înmoaie ușor, dar să-și păstreze textura. Dovleceii, cunoscuți și sub denumirea de zucchini, acest sortiment de culoare verde, au fost cultivați pentru prima dată în America Centrală și au devenit foarte populare în bucătăria europeană, mai ales în Italia, de unde vine și denumirea zucchini. Aceștia sunt o alegere excelentă în bucătărie datorită conținutului lor ridicat de apă și nutrienților esențiali, precum vitaminele A, C și potasiu. În plus, sunt foarte versatili și se potrivesc de minune în rețete simple, cum este și această tartă. Când sunt gata, oprim focul și lăsăm legumele să se răcească puțin. Scoatem aluatul din frigider și îl întindem pe o suprafață pudrată cu făină. Formăm o foaie subțire de aproximativ 3-5 mm. O transferăm într-o tavă pentru tartă, presând-o ușor pe margini pentru un aspect frumos și uniform. Noi am folosit o tavă cu fundul detașabil. După ce legumele s-au răcit puțin, le adăugăm peste compoziția de făină de năut și le amestecăm cu grijă. Dacă vă plac rețetele mele, vă rog să-mi dați un semn. Lăsați un comentariu și dați un like. Susținerea dumneavoastră este esențială și mă motivează să continui să împărtășesc rețete delicioase. Dacă apreciați ceea ce gătesc, nu uitați să distribuiți videoclipul pentru a ajunge la mai mulți iubitori de mâncare bună. Împreună putem răspândi savoare și inspirație. Turnăm compoziția de năut, dovlecei și ceapă peste crustă. Coacem tarta la cuptor la 180 de grade Celsius timp de 40-45 de minute până când crusta devine aurie, iar compoziția din făină de năut este bine închegată.
Lăsați tarta să se răcească ușor înainte de a o tăia. Este perfectă atât caldă cât și la temperatura camerei, alături de o salată proaspătă sau de sosul favorit. Crustă fragedă, umplutură cremoasă din făină de năut și dovlecei fragedi se combină perfect într-un preparat echilibrat. Este o opțiune excelentă dacă vreți ceva lejer, dar totuși sățios. Făina de năut aduce un plus de proteine și nutrienți, iar uleiul de măsline și ingredientele simple fac din această tartă un preparat potrivit pentru cei care caută alternative pe bază de plante. Preparatul este ușor de personalizat și sigur va deveni o rețetă de bază în bucătăria dumneavoastră. Vă invit să încercați rețeta și să-mi spuneți în comentarii cum v-a ieșit. Începem prin a mărunți 400 de grame de tofu cu o furculiță. Acesta este unul dintre ingredientele principale, care va înlocui brânza clasică, oferind o textură cremoasă, dar în același timp fiind și o sursă bună de proteine. Adăugăm 500 de grame de iaurt de soia, care oferă o textură mai fină și adaugă o ușoară aciditate, asemănătoare brânzei dulci. Dacă doriți să vedeți cum am pregătit tofu și iaurt de soia acasă, găsiți linkurile în colțul din dreapta sus sau în descrierea acestui video. Adăugăm un praf de sare pentru a potența aromele și o jumătate de linguriță de turmeric pentru a-i da culoare. Pentru aromă adăugăm o linguriță de esență de vanilie și îndulcim cu 125 de ml de sirop de agave, un îndulcitor natural ce va oferi un gust perfect echilibrat. Dacă doriți, puteți adăuga coajă de portocale sau coajă de lămâie și dacă preferați, puteți folosi zahăr sau orice fel de alt îndulcitor aveți la îndemână. Adăugăm 3 linguri de amidon de porumb. Acesta ajută la legarea compoziției și îi oferă consistență. Amidonul poate fi înlocuit cu făină de tapioca sau făină de orez. Acesta este un desert simplu, dar delicios. Dacă vă place rețeta, nu uitați să dați un like, să vă abonați și să lăsați un comentariu. Adăugăm 50 de grame de merișoare și 50 de grame de stafide, pentru un plus de dulceață și un gust ușor fructat. Într-o oală cu apă fierbinte gătim 250 de grame de macaroane conform instrucțiunilor de pe ambalaj. Pentru această rețetă eu am folosit macaroane, dar puteți folosi orice tip de paste preferați. Fusilli, penne, farfalle sau chiar spaghetti. Toate merg la fel de bine. Alegeți ceea ce aveți la îndemână sau ce vă place cel mai mult. După ce sunt fierte, le scurgem bine și le adăugăm peste compoziția noastră. Amestecăm totul foarte bine pentru a ne asigura că pastele sunt uniform acoperite cu crema de tofu și iaurt. Transferăm totul într-o tavă tapetată cu hârtie de copt și nivelăm frumos compoziția. Dăm tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius și coacem timp de 35-40 de minute până când desertul capătă o nuanță aurie și o textură ușor fermă la suprafață. După coacere, lăsăm să se răcească puțin înainte de a-l tăia. Se poate servi atât cald cât și rece. Este delicios în ambele variante. Și gata! Avem un desert simplu, nostalgic și 100% vegan. Macaronele cu brânză au o textură cremoasă și un gust dulce aromat, exact așa cum mi le amintesc din copilărie. Sper să încercați și voi această rețetă și să vă placă la fel de mult cum îmi place mie. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și să-mi scrieți în comentarii cum vi s-a părut. Până data viitoare, vă doresc spor la gătit și numai bine!